Bine v-am regăsit, oameni buni! Vă salut, dragi prieteni ai emisiunii Învață Românește. Reiau citate dintr-un jurnalist celebru, Mircea Morariu, care scrie în ultima perioadă foarte mult. S-a întins pe o mulțime de jurnale și pe o mulțime de site-uri de pe internet. Așa că mă izbesc de el foarte frecvent. Îl citesc, deci, pe Mircea Morariu. E mare jurnalist? O să spuneți dumneavoastră dacă este mare jurnalist. O fi el mare jurnalist, dar ar trebui să fie mai atent la felul cum scrie. Cu atât mai mult cu cât văd că articolele sale sunt foarte citite. Unele dintre cele mai citite articole. Îl citesc. Vrăjiți de demonstrația de totală perfecțiune, puncte, nu citesc tot, nu sugera nici cea mai mică teamă de eșec. Și iată, dintr-o dată, acolo, greșeală. Totală perfecțiune, o să spuneți dumneavoastră. Dar ce este greșit aici? Totală perfecțiune. Și eu vin și întreb, dacă perfecțiunea aceea nu este totală, mai e perfecțiune? Asta este problema. La fel se întâmplă și la alte cuvinte. Corectitudine. Dacă respectiva corectitudine nu este totală, mai e corectitudine? Vedeți? Iată că greșim. Sau, concret. Dacă nu un lucru nu este total concret, mai e el concret? Și așa mai departe. Deci avem o serie de adjective în limba română care se comportă în felul acesta, care nu au gradul superlativ. Deci nu putem să spunem foarte perfect. Nu putem să spunem foarte complet. Nu putem să spunem de ce? Pentru că deja cuvintele respective sunt la gradul superlativ, adică au calitatea maximă. Și atunci, evident că punând total și alte cuvinte foarte complet, nu? În fața unor asemenea cuvinte, săvârșim o greșeală de exprimare care se numește pleonasm. Pleonasmul se învață mai târziu la școală, nu se învață încă din clasa 1. De ce? Pentru că în clasa 1, a 2, a 3, a 4 chiar, învățăm să exprimăm cele mai simple gânduri, sentimente, nevoi personale, nu? Și atunci, sigur, învățăm să și le scriem corect, nu numai să le exprimăm oral. Și atunci pleonasmul vine ceva mai târziu, de prin clasa a 5-a. Nu vine alături și de tautologie. Normal ar fi fost ca pleonasmul și tautologia să se predea în aceeași clasă, începând dintre a 5-a și să se tot repete, așa cum se repetă cunoștințele despre substantiv, despre verb și așa mai departe. Dar, evident, aceasta este situația. Ce sugerează aici? Sugerează faptul că domnul Mircea Morariu ori nu este atent și este grăbit, părerea mea, ori e vorba aici de o cunoaștere nu prea profundă a limbii române, a gramaticii limbii române. Înclin să cred că aceasta este varianta corectă. Sigur, sunt convins că dacă ar fi fost mai atent, ar fi descoperit greșeala și probabil ar fi corectat-o. Dar scriind mult și așa cum este în ziua de astăzi, evident că lucrurile... Scuzați-vă, rog. De la aer condiționat se trage. Rămân tot la Mircea Morariu. Am vrut să spun că exprimările acestea precum a lui Mircea Morariu sunt foarte frecvente. Toată ziua auzim la televizor corectitudine totală, majoritate totală și așa mai departe. Ei, observați că ar fi cazul să dispară astfel de exprimări.
Deci am spus, așa cum am promis, continui cu Mircea Morariu. USR nu beneficiază de un tratament cu mult mai favorabilă. Sigur, USR e o uniune, da? Și atunci, ce și-a zis Mircea Morariu? Dom'le, e clar că adjectivul favorabilă se referă la uniune. Dar numai că între timp a mai adăugat un substantiv, tratament. Deci recitesc ca să observați greșeala. USR nu beneficiază de un tratament cu mult mai favorabilă. Un tratament cu mult mai favorabil. Acum, sigur, o să spuneți dumneavoastră, ei, domnule, pune și el o literă în plus. Da, oameni buni, pune o literă în plus, dar ce mă fac eu dacă un licean, dacă un student, dacă un cetățean obișnuit crede că respectiva formulă, formă e corectă, da? Asta mă încurcă pe mine cel mai tare și atunci el tinde să o folosească în continuare că a auzit-o la marele jurnalist Mircea Morariu. Ei, pe mine lucrul acesta mă sperie, da? Și atunci, iată, vin în această emisiune și încerc și eu să dau o mână de ajutor celor care vor să învețe limba românească corect, așa cum trebuie. Din nou Mircea Morariu. Nu logica, nu coerența, nu păstrarea unei doze de minimă decență și de bun simț a analizei au contat pentru cei care au formulat aceste acuze, care s-au repezit ca niște ulii. Deci, să observăm aici că semnalizarea acestei greșeli aparține unui telespectator. Domnia sa crede că au contat verbul respectiv, trebuie să fie la singular. Nu, oameni buni, pentru că acolo avem un subiect multiplu. Nu logica, nu coerența, nu păstrarea au contat. Sigur, acolo este minimă decență și de bun simț. Eu sunt convins aici că, de fapt, Mircea Morariu cu ele a făcut acordul. Numai că acordul, observați că este făcut, trebuie făcut cu subiectul multiplu. Nu logica, nu coerența, nu păstrarea au contat. Necazul vine însă la substantivul ulii. Și am să vă spun de ce. Problema este următoarea. Acest substantiv are la plural forma uliu. La plural, forma ulii. Articulat, dicționarul dă forma ulii. Numai că atrag atenția că în viața mea, nici în Moldova, nici în Oltenia, nici în Ardeal, eu nu am auzit niciodată forma ulii. Ulii. Deci, dacă dumneavoastră ați auzit-o, vă rog să o semnalizați. Eu nu am auzit niciodată forma ulii. Ulii stau pe cer. Nu. Deci, articulat, eu am auzit-o și în Moldova, și în Oltenia, și în Ardeal, ulii. Și de aceea consider că dicționarul explicativ al limbii române, două omul, greșesc aici. Și că forma de singular uliu, nu neapărat cu acesta rămas acolo de la cronicari, uli, un uli, am văzut un uli mare, așa spune tot poporul, și ulii zboară la înălțime cealaltă formă corect. La plural ar fi fost forma ulilor articulată pentru genitiv dativ și pentru singular uliului. Că în această formă, observați, se păstrează acest U. Deci, atenție, oameni buni, cel mai bine este să mergem la dicționare vechi,
precum scriban și așa mai departe, pe care eu le caut cel mai adesea atunci când mă încurcă dicționarele ultime. Și observați că până la urmă trebuie să ne întoarcem la etimonul latin, la cuvântul vechi din limba română, ca să descoperim adevărul. Nu uitați, oameni buni, întrebări, sugestii, critici pe pagina mea de Facebook sau pe pagina emisiunii Învață în Românește a televiziunii Plus Suceava. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi. Rămâneți cu bine, doamnelor și domnilor, pa, dragi copii!